Întrebarea este când se face plivitul lăstarilor la pomii fructifere. V-am mai spus cu alte ocazii, în alte tutoriale, poate mai pe scurt, așa că plivitul este o operațiune specială separată față de tăierea în verde. Tăierea în verde se referă la cu totul altceva și am vorbit noi în alte tutoriale, dar voi reveni la momentul oportun, adică undeva până la sfârșitul lunii mai. Voi veni cu acel tutorial cu tăierea în verde. Acum vorbim despre plivitul lăstarilor. Plivitul lăstarilor presupune eliminarea lăstarilor care nu ne sunt de folos. Au poziții inutile, concurează cu lăstarul de bază care face prelungirea coroanei, cum am format-o noi, și se întâlnește această situație în general, sau cea mai clară este la pomii tineri, în primii 4 ani, să spunem așa, până intră ei pe rod de plin, sau 4-5 ani, depinde de soi. La pomii intrați de pe deplin pe rod, această intervenție este foarte limitată, adică nu avem ce elimina practic. Trofim este numele meu și vă mulțumesc pentru like-uri, distribuție și pentru că sunteți în jurul acestui canal cu informații horticole. Haideți să vedem aici un prun intrat bine pe rod. Este vorba de tuleul gras și vedeți dumneavoastră ce am făcut la el. Am făcut scurtări în iarnă, da, în repaus vegetativ, în primăvară, în toamnă. Am făcut scurtări de ramuri de 2-3 ani, pe ramuri de semischelet, uitați aici o scurtătură în ramuri de semischelet aici. Am făcut încă o scurtare aici, ramură multianuală aici, vedeți, o ramură multianuală. Aici la fel. Și am făcut și scurtări, da, la ramuri de schelet, uitați acolo. Deci am făcut scurtare la ramuri de schelet ca să nu formăm arcade. Am eliminat zona de partea superioară a arcadei și acum tot pomul este într-o putere bine stabilită, în așa fel încât să nu avem distorsiuni de ramură principală sau dezbinări. Ne întoarcem la pomul nostru tânăr să vedem ce avem de făcut aici. Este o lucrare foarte importantă și de ce? După care o să arătăm exact ce facem. Dacă nu facem această operațiune pe care o voi executa imediat, acest lăstar care nu eliminăm acum, în toamnă vor fi groși cât ramura mamă, cât ramura de schelet sau aproape cât ramura mamă. Și va trebui să facem eliminări cu foarfecul. O lucrare foarte grea, mai ales dacă nu avem foarfece puternice, electrice. La mână este foarte greu să faci eliminări în lăstare de 2 cm, 1 cm jumate, 2 sau chiar 2 jumătate. Foarte greu. De aceea este importantă această lucrare. Și haideți să vedem concret ce facem noi aici. Avem așa, un pom tânăr care a intrat în anul 4 de vegetație. Deci din această primăvară suntem la început de mai. Acum suntem chiar pe data de 5 mai. Încep lăstare să crească destul de proeminență, adică tot ce a avut de plecat în vegetație a pornit. Bine, în funcție de zonă, poate la dumneavoastră aveți lăstare mai mici, alții au lăstare mai mari, dar suntem undeva în zona asta. Prima dată urmărim ca ramurile de schelet pe care le-am ales noi să le dăm continuare de creștere. De aia am făcut scurtări în uscat, ca să crească alte generații de lăstari și am spus noi în alte tutoriale că formăm din 40 în 40 ca să construim scheletul bine consolidat, să reziste la fructificare când va ajunge el la fructificare de plină, să nu se îndoaie ramurile de schelet, să se dezbine de undeva. Și acum începem așa, avem o ramură de schelet aici, 1, 2, 3, 4. Aici de fapt avem o bifurcație, dacă vedeți dumneavoastră, avem o bifurcație, vedeți, pornită de aici. Pentru că zona asta, dacă facem o tăiere în 2 pomuri, așa, avem aici o ramură, 2, 3, iar în partea asta avem doar o singură ramură. Și atunci am preferat să facem o bifurcație. Și haideți să o luăm cu ramura asta de schelet. Am scurtat noi ramura asta în uscat, de deasupra unui mugure care se plece către exterior. Am reușit și ce avem aici, ne uităm mai bine, vedeți, avem așa, în loc de un lăstar, avem 2, unul mai puternic, unul mai micuț. Eliminăm pe ăsta mic, să rămână unul singur, către exterior, eliminăm pe cel care pleacă către interior, da? Cu mâna, vedeți ce ușor se execută dacă e tânăr. Venim mai jos, mai eliminăm și din partea de jos. E bine ca asupra noastră să avem și un foarfec. De ce? Pentru că avem și alți lăstari care derivă nu din ramura principală, ci dintr-o ramură secundară pe care am lăsat noi ca cep aici. Eliminăm complet de aici, vedeți? Facem curățenie aici, da?
Și ne uităm dacă mai avem lăstari care pleacă către interior. Ce este către lateral, stânga-dreapta, lăsăm toți lăstari pentru că ei vor deveni ramuri de rod. Deci nu umblăm la ei. Ne mutăm în partea asta la altă aici, la altă ramură de schelet. Ce avem aici? Avem o ramură ca și în partea cealaltă, cu o pornire către exterior, avem un mugure către exterior, da? Avem lateral, dar acest lateral mi se pare mie că face concurență acestui lăstar. Și atunci îl voi elimina și merg mai jos să vedem dacă are porniri către interior. Ăsta este către interior, eliminăm. Și încoace nu avem decât, aici mai avem, uitați, un lăstar care pleacă pe interior foarte puternic, pleacă, vedeți, foarte puternic, foarte viguros. Ăsta cu siguranță va deveni un lăstar lacom. Îl eliminăm și pe acesta și mergem așa în continuare până jos. Mai avem unul aici, interior, vedeți, eliminăm și pe acesta. Și a rămas doar cei care pornesc lateral. Și în felul acesta avem creșterea de prelungire, ramura de cere curată, nu avem creștere interior puternice. Asta am făcut noi acum. Mergem pe ramura asta la alta. Ce avem aici? Ne uităm prima dată la lăstarul nostru care pleca către exterior. Și ce constatăm? Constatăm că avem așa, ne uităm bine aici. Avem o creștere de 2 ani, da, pe care am lăsat-o noi, cu mai mulți lăstari. Da, îi vom plivi în primă fază, să vedem ce rămâne după aceea, da? Îi vom plivi, dacă nu putem și are lemn vechi, îi scurtăm, lăsăm unul singur, da? Atenție, nu rupem tot lăstare, lăsăm unul singur către exterior. Asta nu este un lăstar concurent. Nu pleca direct din ramura de schelet. E plecat dintr-un spin și rămâne ca element de fructificare pentru anul următor. Mergem mai jos și vedem dacă avem creșteri către interior. Avem aici o creștere, dar vedeți, e tot pe un spin. Ăsta e element de rod, nu-l scoatem. Numai ce pornește direct din ramura mamă, din ramura de schelet, cum este acesta, vedeți? Ăsta le eliminăm. Mergem până jos, vedeți dumneavoastră? Mergem până jos. Ăsta este interior, dar ce este? Este o creștere pe un spin. Lăsăm să fructifice. Mergem mai jos și vedem aici un lăstar foarte viguros, practic mai viguros decât cei din partea superioară. E pe interior și mai aproape de baza pomului. Cu siguranță ăsta va crește vertiginos și va deveni un lăstar lacom, o ramură groasă în toamnă. Deci am curățenie și aici și aici. Ne întoarcem pe ramura asta de semischelet, vedeți? Asta e o ramură de semischelet formată. Am tăiat-o noi în uscat ca să formăm o ramură de rod. Și vorbim noi în alt tutorial cum o să procedăm cu acești lăstari în creștere atunci. Ne uităm aici, avem lăstari care se pornească pe interior. Ia să vedem. Ăsta ce este? Ăsta nu-i crescut direct, vedeți? Nu-i crescut direct din ramura de schelet. Ăsta este un element de rod. Vedeți că el nu-i crescut direct din ramură. Mergem mai jos. Aici la fel. Aici am spus la fel. Deci toate aceste creșteri, tot aceste lăstari sunt crescuți dintr-un spin. Mergem aici la această bifurcație și aici e mult mai simplu. Avem către exterior. Numai că ăsta pleacă în zona asta de suprapunere cu ramura vecină, îl eliminăm. Da? Lăsăm pe acesta către exterior, ăsta pleacă către interior, acest mugure, vedeți? Îl eliminăm. Mai avem unul care pleacă către exterior, foarte bun, ăsta lăsăm, iar ăsta puteți să-l considerăm ca și concurent. Aceeași dimensiuni, pe aceeași parte, îl eliminăm pe acesta. În jos nu mai avem și elimina. Acum, dacă tot am făcut curățenie aici, de-aia am spus mai înainte că e bine să avem și o față asupra noastră ca să facem o scurtare a ramurii care se va usca obligatoriu pentru că nu mai are cine să tragă sevă în sus. Am luat acel lăstar care trăgea sevă. Aici, vedeți dumneavoastră, este ultima ramură de schelet pe care am format-o noi. Avem lăstarul care ne l-am dorit noi către exterior. Nu toate situațiile, să știți, când tai în uscat și lași un mugure către exterior sau faci tăiere de deasupra unui mugure, acesta va deveni chiar lăstarul cel mai preferat. De obicei se usucă. Dar noi am avut noroc aici, dacă nu aveam noroc, îl coboram mai jos.
eliminăm pe interior, da, ăsta e concurenți, dar cei care pornesc direct din ramura mamă, dacă e pornit dintr-un spin, îl lăsăm pentru producție. Eliminăm interiorul și așa facem până jos, am spus, până jos. Uitați aici, de exemplu. Vedeți aici? Aici avem așa, am făcut noi scurtări în uscat, vedeți aici, în uscat. Și acum ce a făcut? A pornit de la inel, 1, 2, 3. Asta este o lucrare foarte importantă, pentru că dacă nu eliminăm pe ăștia 3 de aici, acum, pe acești 3 indivizi, vom avea o creștere puternică aici cu 3 lăstari puternici, 3 ramuri puternice pe care le vom scurta noi în uscat și vom forma altă generație de lăstari din inelele următoare. Și atunci le eliminăm cu mâna, da? Dați așa. Ca să nu mai avem probleme în toamnă cu tăiatul în uscat. Dacă mai observăm în timpul ăsta că avem ramuri de semischelet, cum este aceasta, și avem o creștere interioară, o eliminăm și pe aceasta. Ne uităm peste tot în interior să vedem dacă avem creșteri către interior de lăstari care pornesc din ramura groasă, adică nu din vârful unei alte ramuri anterioare. Ăsta este, vedeți cum este ăsta aici? Ăsta este un lăstar care crește pe un spin, vedeți? Ăsta este o ramură de rod foarte, foarte bună. Aici pleacă lateral stânga, dreapta și către sus. Dar avem și alte situații. Nu toate situațiile sunt exact ca la ăsta, pomul ăsta. Pomul ăsta e ca la carte, să spunem. Dar să vedem situația vecinului. Și aici avem o situație cu totul diferită. Vedeți dumneavoastră? Am făcut o scurtare de aici în uscat, de aici, deasupra unui muguri care pleacă către exterior. Ce am obținut? Mai nimic. A plecat cel care pleacă în interior. Și avem ramuri care să producă. Dar prelungirea ramurii de schelet nu o mai avem. Atunci ce facem? Mergem în jos până unde găsim mungurile nostru preferat, adică uitați ăsta de aici. Și facem o scurtare acum de deasupra lui. Avem acum pornirea asta de aici ca ramură de schelet pentru anul acesta și la anul următor vom căuta ca de undeva din zona asta să mai facem o scurtare. Mai avem un concurent al lui, care e și concurent aici, vedeți? E și concurent, dar pleacă și pe interior. Îl eliminăm cu mâna și pe acesta. Vedeți că asta e altă situație. Ne uităm în partea asta la altă. Aici la fel, am făcut o scurtare de aici și am lăsat noi că poate din zona asta de aici vom avea noi o pornire către exterior. N-a fost să fie așa, toată lumea de aici a intrat pe elemente de rod și prelungirea ramurii noastre principale nu mai este. Atunci mergem mai jos până unde găsim un mugure. Uitați în cazul nostru aici. Avem acest mugur de aici, vedeți? Ăsta pleacă lateral, ăsta pleacă interior, ăsta pleacă exact pe poziția noastră. Facem o tăiere deasupra lui, eliminăm toată aglomerația asta și lăsăm mugurile, lăstarul acesta către exterior. Acum, eliminăm interiorul și concurentul lui, vedeți că e un concurent destul de puternic, practic merge mai bine ca cel ales de noi. Îl eliminăm, îi dăm șansă mai multă lui, îl eliminăm și în continuare eliminăm mai jos, aici avem, și aici cei doi muguri laterali, atenție, par a fi concurenți cu el. Îi lăsăm și pe aceștia. Dacă vor porni mai bine, îi vom selecta pe ei în toamnă pentru că au o poziție foarte bună și ei. Bun, mergem în partea opusă aici și avem așa, ramura asta de schelet. Aici avem o situație mai bună de data asta. Am făcut o scurtare de aici. A plecat în afară, către exterior, mugurile pe care le-am ales. Noi am avut noroc aici. Ce facem? Eliminăm concurenții. Deci, 1, 2, imediat din sub acest mugure pe care l-am ales, sub acest lăstar, de fapt, și mai coborâm în continuare să vedem dacă mai avem și lăstari cu pornire interioară, cum am zis, 1, 2. Mergem până jos, cum am zis mai înainte, și nu mai avem nimic. Aici avem un lăstar care e pornit dintr-un spin și cam atât. Toate aceste ramuri care rămân subțiri, vedeți dumneavoastră aici,
toate aceste ramuri nu umblăm la ele. De ce? Ele sunt ramuri de rod. O parte din ele au și fructificat, dacă vedeți dumneavoastră aici, au și fructificat. Urmează acum anul ăsta să ramifice, să facă mai multe elemente de rod pe ramura asta. De ce nu umblăm la ele? Nu toate au fructificat. Asta n-a fructificat. Asta nu. Una, două au fructificat. Le lăsăm așa pentru că ele generează elemente de rod. Și în al doilea rând, lăsăm vegetație cât mai multă la pomii tineri, cum am vorbit și în alte tutoriale, și nu mai dăm drumul la alt val de vegetație. Dacă aș scurta acum aceste elemente cu claritate, acest pom se va sesiza și va da creșteri mult mai multe și mai puternice. Acum, știți ce vreau să vă mai arăt? O să mergem la un alt caz, la un pom format în palmetă. Că am văzut că lumea este interesată de formarea coroanei în palmetă la prun. Și iată am ajuns la un prun care l-am format în palmetă și vă spun și de ce. Aici în spatele meu, după cum se vede clar, avem vița de vie în plan mai îndepărtat, iar pe interval avem leuștean. Leușteanul are nevoie de umbră, nu foarte multă, dar mai ales în zona de ora 12, când e soare foarte puternic. Și aici la noi ora 12 este exact în fața mea, în spatele meu se află leușteanul, care este umbrit exact în momentul critic, cel mai puternic. Bun. Și facem palmetă ca să acoperim o suprafață cât mai largă și să nu mergem către cultură. Ăsta a fost motivul. Și ce am făcut noi aici? Vedeți, avem primul nivel de ramuri de schelet, al doilea nivel de ramuri de schelet și al treilea și ultimul. O luăm cu cel de la bază. Vedeți, avem așa. Am scurtat de aici ca să lăsăm ramura asta în continuare și prelungirea să o facem undeva de aici, să spunem așa, acum. Dar vedeți că este mult prea ieșit în afară comparație cu celelalte ramuri pe care le-am lăsat noi. Și atunci ce facem? Venim tot către exterior, da? Și facem o scurtare de aici, vedeți? De aici, așa. Și lăsăm acest smugure care unde pleacă? Pleacă în zona asta. Eliminăm concurentul și partea interioară. Deci a rezolvat cu partea asta, ne uităm în jos, să vedem ce avem noi pe aici. Avem o aglomerație, dar toți acești lăstari sunt de fapt porniți din spini. Deci avem ramuri de rod, nu avem nimic. Mergem în partea opusă, vedeți aici. Și aici ce constatăm noi? Avem o aglomerație aici de lăstari. Prima dată facem lumină. Eliminăm pe cei care sunt pe interior, vedeți? Așa. Și ajungem în partea superioară. Avem aici un lăstar vechi, bătrân de anul 2, să spunem așa, de un an, și avem lăstarul tânăr care pleacă din ramura principală. El este cel care va prelungi ramura asta de schelet. Avem 40, data viitoare încă 40. Ne urcăm la etajul următor. Vedeți aici, etajul următor. Vedeți dumneavoastră, ăsta pleacă un pic încolo 5-6 grade, ăsta pleacă încoace 5-6 grade. Nu-i perfect în palmetă. Dar din lăstari pe care îi oprim noi acum, putem să dirijăm, să recuperăm această diferență. Dacă a plecat ramura asta încoace cu 5-6 grade, vedeți, o să oprim un lăstar care pleacă încolo cu 5-6 grade. Ca să vină un fel de zigzag și în final ramura este dreaptă. Acum, prima dată eliminăm interior, cum am zis, cu mâna, da? Ce mai avem creșteri interioare? Nu avem decât aici unul. În rest, sunt lăstari care pornesc stânga-dreapta. Și am lăsat acest lăstar care se pleacă în prelungire. Mergem în partea opusă aici. Și avem aici lăstarul care pleacă perfect. De data asta am avut noroc, am scurtat deasupra lui și el a fost într-adevăr nerespectat, a pornit el și n-a lăsat pe altcineva. Cel care pleacă lateral, vedeți, în stânga, foarte viguros, cu siguranță îi va concura și vom avea două elemente de aici, o bifurcație și atunci îl eliminăm. Eliminăm interiorul, da? Tot ce este interior și concurentul lui. Și avem lăsat de prelungire și cu noi elemente de rod. Mergem mai departe, în partea superioară, vedeți? Aici avem, am scurtat noi tocmai de aici, frumos, ca să avem
acest mugure către exterior. Nu știu ce s-a întâmplat, este rost, este mâncat, este rupt, s-a întâmplat, nu știu, aici la fel, altul a rămas cel de aici. Are poziție bună, elimină partea care se va usca oricum, că nu are sevă și concurent nu avem, pe interior nu avem. Aici avem un lăstar pe interior, da, care pleacă în interior, îl scoate și pe acesta. Mergem în partea opusă acestei ramuri de schelet, tot așa ne uităm către exterior, avem lăstarul ăsta foarte bun, am avut noroc și în cazul ăsta. Ăsta este un concurent foarte puternic, vedeți? Foarte puternic la lăstarul principal. Îl eliminăm. Și unul micuț aici, care nu cred eu că va crește foarte puternic, dar ca să fim în siguranță, îl elimin și pe acesta. Acum verificăm toată coroana pomului dacă avem lăstari care să ne creeze probleme. Și ce avem noi? Uitați de exemplu aici, asta este o ramură de 2 ani, care formează elemente de rod. Dar aici, vedeți, avem un lăstar și îl cercetăm să vedem de unde pornește el. El pornește, vedeți, dintr-o ramură scurtă, care a fost un pinten. Și a format acum, anul ăsta, o creștere nouă. Ăsta nu va fi niciodată un lăstar lacom. Va fi o ramură de producție, deci de rod. Avem elemente de rod, nu umblăm decât dacă avem lăstari care să pornească vertiginos, să ne încurce pe noi în coroană. Ne uităm pe aici, vedeți? Ia să ne uităm mai atenți aici. Avem un lăstar, pleacă în lateral frumos dintr-o ramură de 2 ani aici, o ramură scurtă. Îl eliminăm pe acesta că e mai viguros, lăsăm pe acesta mai puțin viguros. Dacă constatăm la o nouă trecere, mai venim aici, venim peste 2 săptămâni, dacă constatăm că au pornit altă stare, pe, nu știu, pe tulpină, pe partea centrală, pe ramul de schelet, pe oriunde, venim și mai rupem cu mâna imediat lăstare că nu ne convin nouă. Ăsta a fost tutorial pentru astăzi, vă mulțumesc pentru atenție, pentru faptul că sunteți în jurul nostru, la revedere și succes pe toată linia!